Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit în această zi minunată. Haideți să vedem cum va fi luna iunie pentru zodiile de foc. Adică berbec, leu, săgetător. Păi, aș putea să spun aici că luna iunie pentru voi este o lună benefică. De ce spun acest lucru? Pentru că urmează să aflați anumite vești. Aceste vești nu sunt vești întâmplătoare, sunt vești benefice pentru voi, dar sunt vești venite de la o persoană puternică. Această persoană poate să fie colaborator, poate să fie șef, poate să fie, nu știu, o persoană care vă oferă o oportunitate. Această persoană poate avea inițiala A sau M sau N, dar pentru o parte dintre voi, această oportunitate o așteptați de ani de zile. Și uite că în luna iunie vine. În această oportunitate mai poate fi implicată o persoană cu inițiala P sau D. Dar n-ar fi nimic exclus pentru cei care vă gândiți la o anumită persoană din trecut să își facă apariția, să vă trimită un mesaj, să vă facă o propunere de împăcare, de reconciliere, da? Poate această împăcare poate să fie și din punct de vedere sentimental, dar și din punct de vedere al carierei. Mai avem aici o inițială de S, o inițială chiar de Q. Poate pentru cineva dintre voi această inițială înseamnă ceva. Ideea este că această lună iunie pentru voi vine cu vești foarte bune. Văd că în luna iunie porniți la un drum sau e vorba de o nouă, la fel cum am spus, o nouă oportunitate, un schimb de direcție, da, poate să fie vorba, drumul poate să fie și fizic, dar poate să fie pur și simplu că schimbați voi direcția. Pentru o parte dintre voi are ceva de a face cu Ungaria sau cu limba maghiară sau cu o persoană, Margareta sau nu știu, să fie și un oraș din Statele Unite, Michigan, ceva de genul, poate să fie și o astfel de situație. Mai avem un cuvânt, fake, fuck, ceva de genul. Mă scuzați. Dar în același timp avem și o persoană din zodie cornută, berbec, taur, capricorn aici, care se implică în acest drum, da? Adică e o persoană care vă ajută oarecum să porniți pe acest nou drum. Aici, să știți că la acest drum pe care voi urmează să-l faceți, poate să fie inclusiv vorba de o cerere în căsătorie. Poate că aveți un partener și ce să vezi în luna iunie vă cere în căsătorie, da? Poate să fie și o astfel de situație sau să vă zic că ok, o să ne căsătorim și după ce ne căsătorim pornim la drumul respectiv, plecați într-o altă direcție, da? Într-o altă țară, într-un alt oraș și așa mai departe. Poate să fie și o astfel de situație. Dar pentru o parte dintre voi poate să fie
Faptul că dacă voi porniți la acest drum, acolo să întâlniți o anumită persoană cornută și să vă căsătoriți cu această persoană. Deci să existe această cerere în căsătorie, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Ideea este că acest drum nu cred că este neapărat planificat de acum, ci cred că se planifică pe repede înainte, în câteva ore. Sau poate să fie vorba că acolo unde mergeți este un drum lung, este un drum pe care îl faceți în câteva ore. Dar este ceva legat de ore cu acest drum. Poate să fie vorba că acum, când ascultați această etalare, n-aveți niciun gând de plecați la un drum, dar ce să vezi? Apare un telefon, apare un mesaj, apare o persoană care spune hai cu mine în locul respectiv și pur și simplu ai plecat. Nu e vorba de neapărat de ceva programat dinainte. Sau poate să fie vorba, cine știe, planificați o vacanță, dar o planificați, nu știu, dați un click pe internet, găsiți o ofertă foarte bună și ați pornit la drum. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Vă văd aici totuși că vă îndoiți de anumite lucruri, de anumite oferte, de anumite propuneri, de anumite persoane destul de mult. Considerați, într-adevăr, anumite persoane intelectuale, anumite persoane inteligente, educate, dar aveți un moment în care vă îndoiți de capacitatea persoanei respective. Se poate întâmpla, nu știu, poate un eveniment, poate ceva neașteptat și cumva vă pune așa un semn de întrebare. Și vă gândiți, păi cum? Păi persoana aia e educată, inteligentă și așa mai departe, cum a putut să facă lucrul respectiv? Da? Și parcă vă face să vă îndoiți puțin de persoana respectivă. Însă, este bine totuși să analizați bine situația și să vedeți de ce s-au întâmplat evenimentele respective și să nu trageți concluzii mai repede decât este cazul. Acest lucru este valabil inclusiv și pentru persoanele care sunteți într-o relație. Persoanei îi se poate întâmpla un incident și voi să trageți niște concluzii sau să auziți anumite lucruri despre persoana respectivă și voi de acolo să trageți niște concluzii și să spuneți, nu mai vreau această persoană în viața mea pentru că nu mă așteptam să facă lucrul respectiv. Da? Dar este bine să analizați, să vedeți de ce persoana respectivă a recurs la un anumit gest sau de ce a făcut lucrul respectiv. Și mai apoi, fiecare dintre voi, bineînțeles, veți trage concluziile necesare. Dar nu trageți concluzii înainte de a analiza foarte bine situația. O parte dintre voi este posibil, într-adevăr, pe data de 8 sau pe data de 10 iunie să aveți, nu știu, un proces, să aveți ceva. Ideea este că indiferent ce aveți, sau pe data de 5-15, da? Dar indiferent de ce aveți, cumva este de bine, chiar dacă mergeți în locul respectiv cu inima destul de strânsă. Chiar dacă mergeți la un eveniment, cumva e posibil să aveți inima un pic strânsă în sensul că vă gândiți să mergeți, să nu mergeți, să stați, să faceți, da, și atunci, dar până la urmă mergeți și chiar vă veți simți foarte, foarte bine. Mai văd aici că aveți drumuri scurte pe care urmează să le faceți în luna iunie. Aceste drumuri sunt cel puțin 4, iar la unul dintre aceste drumuri vă veți întâlni cu o persoană dragă. Această persoană poate să fie de la o simplă cunoștință până la o persoană care a făcut parte la un moment dat din viața voastră sau poate face parte din viața voastră, dar nu v-ați mai văzut de foarte mult timp cu această persoană. Dar din câte văd aici, vă veți bucura destul de mult. N-ar fi nimic exclus aici ca în perioada respectivă, în luna iunie, la aceste drumuri scurte să vă întâlniți cu persoana iubită dacă nu v-ați văzut de foarte mult timp.
Mai văd aici că în luna iunie veți căuta locuri de relaxare, veți căuta lucruri care să vă relaxeze, dar nu atât, nu singur sau singură, ci înconjurată de prieteni, prietene, familie și așa mai departe. Nu vă văd să petreceți foarte mult timp singur sau singură și chiar dacă în acest moment sunteți singur sau singură din punct de vedere sentimental, ce să vezi, întâlnești o anumită persoană în luna iunie care îți dă așa puțină adrenalină și unde, cel puțin măcar în luna iunie, sunteți cu această persoană. După care veți vedea dacă mai continuați relația sau nu. De ce spun acest lucru? Pentru că, da, în unele situații relația se continuă, în altele cumva realizați că nu este persoana potrivită pentru voi sau pur și simplu această persoană dispare din peisaj. Da? Și atunci, bineînțeles că lucrurile nu merg în direcția care ați vrut-o voi. Dar pot fi și lucruri pozitive, nu doar negative. Acum, depinde de persoana pe care o întâlniți. Da? Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, pentru zodiile de foc, pentru luna iunie. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!